legea Domnului. Toată partea bărbătească ce deschide pântecele Sfântului Dumnezeu se va chema și casă de jertfă. După ce acesta zis în legea Domnului, o pereche de tortorele sau doi boi de porumb. Și iată, era un om în Ierusalim, anume Simeon, și omul acela era drept și temător de Dumnezeu, așteptând mângâierea lui Israel. Și Duhul Sfânt era peste dânsul, și era lui făgăduit de la Duhul Sfânt să nu vază moartea până ce va vedea pe Hristosul Domnului. Și-a venit cu Duhul în biserică, când au adus înăuntru părinții pe Iisus pruncul, ca să facă ei după obiceiul legii pentru el. Și acela l-a luat pe dânsul în brațele sale și binecuvântat pe Dumnezeu și a zis: acum slobozește pe robul tău, stăpâne, după cuvântul tău în pace, că văzut ochii mei mântuirea ta, care o ai gătit înaintea feței tuturor roadelor, lumină spre descoperirea neamurilor și slavă norodului tău Israel. Și era Iosif și mama lui mirându-se de cele ce se creau pentru dânsul. Și ea binecuvânta pe dâns și Simeon și a zis către Maria, mama lui: iată acesta este pus pe căderea și scurarea multor între Israel, și semnul căruia ei se va zice împotrivă. Și prin însuși sufletul tău va trece sabie, ca să descopere de la multe inimi cugetele. Și era Ana prorocița, fata lui Fanuel de neamul lui Aser. Aceasta îmbătrânise în zile multe, care trăise cu bărbatul său 7 ani din fecioria sa. Și aceasta a fost văduvă ca la 84 de ani, care nu se depărta de la biserică, cu posturi și cu rugăciuni, slujind lui Dumnezeu ziua și noaptea. Și aceea, într-o acelă ceas venit, se mărăturisea Domnului și grăia pentru dânsul tuturor celor ce așteptau mântuire în Ierusalim. Și după ce au săvârșit părinții toate după legea Domnului, s-au întors în Galileea, în cetatea lor Nazaret. Iar pruncul creștea